Avem de față un cobot Hanwha HCR 12 cu o greutate pe braț de 12 kg. Interfața de programare este una intuitivă, simplistă. Are posibilitatea de a programa în modul Direct Teaching, ceea ce înseamnă că îți permite să poziționezi robotul manual în zona de lucru, după care să înregistrezi poziția acestuia. Tipurile de mișcări pe care le poate face sunt mișcări de poziționare cu rotative jointuri sau mișcări liniare în sistem de axe carteziene. Momentul în care dorim să mișcăm robotul este atât de simplu încât apeși un singur buton, după care îl poți gestiona acolo unde ai nevoie.